Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Am văzut cu toții ieri dimineață un discurs al lui Trump diferit de postarea de vineri seara, de alaltăieri seara, în care spunea că va folosi cele mai ample, cele mai groaznice sancțiuni pentru Rusia. Iar părerea mea este că Trump nu vrea pace, Trump doar se preface. Și de ce spun eu chestia asta? Că se preface? Pentru că ieri am văzut foarte bine că una scria dimineața și alta spunea seara. Și la ce mă refer eu aici? Vreau să vă arăt la ce mă refer eu aici, ca să ne intre bine în cap tuturora cu ce se ocupă Trump în momentul de față. Iată-l. Russia, if I may, President Putin is bombing Ukraine. Yeah. Do you still believe him when he tells you that he wants peace? Yeah, no, I believe him. I believe him. I think we're doing very well with Russia. But right now they're bombing the hell out of Ukraine, and I'm finding it more difficult, frankly, to deal with Ukraine. And they don't have the cards. They don't have the cards. As you know, we're meeting in Saudi Arabia on sometime next week, early. And They are bombing the hell out of Ukraine. And they don't have the cards. They don't have the cards. Ce înseamnă asta? Și am văzut o postare ulterioară acestui. Your social media post today that Russia is pounding Ukraine. that's right. Why not provide Ukraine with air defenses? And what happens, Mr. President, when Ukraine runs out of the Patriot missile batteries? That's a good question, because I have to know that they want to settle. I don't know that they want to settle. If they don't want to settle, we're out of there, because we want them to settle. Oare am înțeles corect că președintele Trump spune de fapt că permite în mod deliberat rușilor să bombardeze the hell out of Ukraine, așa cum spune, pentru a îi omorî pe ucraineni și a-i forța la o înțelegere? Nici nu știm cum să comentăm acest lucru, spun cei de la Meanwhile in Ukraine. Tot Meanwhile in Ukraine a venit cu o treabă foarte, foarte interesantă pe care vreau să vă prezint. Un lucru foarte frumos pe care l-au făcut ieri, de 8 martie. Ați votat cu Călin Georgescu? Cu voi vreau să vorbesc în primul rând. Asta mi-a intrat acum și să vă spun automat. că vă înțeleg. Acum, Ok, am văzut-o cu toții, acest material foarte drăguț. Ia să vedem un articol foarte interesant, un interviu. România nu este sub radar, mai devreme sau mai târziu se va ajunge și la ea. Ce a vrut Rusia cu geții? Și o să vă las interviul video în comentarii, pentru că este foarte, foarte lung. Nimeni nu se așteaptă ca geții liberi să câștige
puterea prin lovitură de stat, confiscând sau ocupând gările, aeroporturile, centralele electrice și clădiri administrative, dar este important să creeze această impresie a României de stat și de societate neguvernabile și prin asta obiectivele rusești sunt servite. Aici este interviul, o să vi-l încarc în comentarii, dar până atunci mai spunem ceva, mai spunem, judecând după mesajele care vin din Statele Unite, judecând mesajele care vin din Rusia, judecând ceea ce se întâmplă în România, n-aș putea spune că România este sub radar. Din contră, există o presiune asupra României care este exercitată acum în locuri și direcții dinainte calculate, utilizându-se foarte mult de faptul că România nu are în momentul de față un lider politic legitim, argumentează istoricul Cosmin Popa în dialogul cu Spot Media. Este un articol foarte interesant pe care o să vi-l încarc în comentarii, așa cum vă spuneam. Încă un lucru foarte, foarte interesant. Istoricul Armand Goșu spune că Călin Georgescu a ieșit din spuma serviciilor secrete românești, poate este încă activ, SIE și Serviciul Secret al Armatei sunt neperformante, au făcut ca țara noastră să ajungă la starea actuală. Povestea cu generalul de 101 ani, care conspira cu ambasada Rusiei, e praf în ochi. În realitate, lovitura de stat, care se pregătea în decembrie 2024, venea de la structuri din serviciile militarizate, care n-au fost atinse de anchetele DICOT, afirmă istoricul Armand Goșu, expert în sovietologie și rusologie, într-un interviu pentru News.ro. Călin Georgescu este un personaj ieșit din spuma serviciilor secrete românești, foarte probabil încă activ, dovadă că arhivele au fost curățate de documentele care îl privesc, adaugă istoricul. Situația din România este foarte gravă. E clar că mercenarii lui Potra nu puteau pleca în Africa fără ca serviciul de informații al armatei să știe acest lucru. Mai mult de atât, ei au acționat în zona de influență a Rusiei, iar acest lucru nu se putea întâmpla dacă nu ar fi existat niște înțelegeri prealabile cu GRU, Serviciul de Informații Militare al Rusiei, explică Armand Goșu. Aceste imixtiuni și practici ale serviciilor secrete, dintre care SIE și cel al armatei, sunt neperformante. Au făcut ca țara noastră să ajungă la starea actuală cu o democrație hibridă la nivelul Serbiei și Turciei, care nu sunt membre UE. Lucrurile nu se vor remedia nici după alegeri. Legislația nu se va modifica, controlul civil asupra serviciilor secrete nu se va face, acest lucru apropiindu-ne mai mult de Moscova decât de Bruxelles, Berlin ori Paris, afirmă istoricul. Din păcate, și întreg interviul găsiți dacă dați click pe news.ro, o să-l încarc și eu în comentarii.